Tocmai mi-am răspuns, din păcate, la o întrebare, și anume de ce nu pot sau omul de ce nu poate să-L acceseze pe Dumnezeu la un nivel mult mai profund, să spunem, aproape palpabil. Și am făcut paralela cu AI. AI-ul nu o să poată niciodată accesa, orice o să-l învățăm, orice o să-i arătăm, nu o să înțeleagă niciodată cum e să simți o durere la genunchi, o fericire că tipa de care îți place se uită lung la tine, că în sfârșit conduci mașina visurilor, sau cum e să meditezi și să ai gânduri și să nu poți să le faci față. Și pe aceeași paralelă am înțeles că și noi suntem limitați și chiar dacă Dumnezeu, indiferent ce entitate o fi aia, ar încerca să ne arate lumea reală, nu o să o vedem și nu o să o simțim niciodată cum o percepe El.